Despre cum am ales noi să ne deplasăm între orașele pe care le vizităm din Saxonia. A fost divizat în două orașe, unul în partea Germaniei de Est, iar celălalt în Polonia. Mi s-a părut mai puțin impresionat interiorul sinagogii decât cel pe care l-am văzut la Praga. Nu am crezut că o să-mi placă atât de mult, sincer. Doamne, te uiți la clădirile astea că plâng pe polul Poloniei. Și bine ai venit în Polonia! Așa ca o mică mențiune, porții mult mai generoase decât cele pe care le-am avut în Dresda. La restaurantul din Dresda. Adică, bună ziua, prieteni, la un nou vlog marca Passport Fair. Astăzi ne-am hotărât să ajungem la un oraș aflat la granița cu Polonia, Görlitz, unde, surpriză, primar este chiar un român. Da. Nu mare n-ar fi mirarea dacă ne-am și întâlnit cu el. Ni se întâmplă foarte des. Mereu avem norocul ăsta, exact. Nu neapărat cu primari, dar cu conaționali unde nu ne așteptăm. Așa că stați aproape, like, share, subscribe. Suntem acum, cred că în gara din Neustadt, în Dresda, și voiam să vă spunem puțin despre cum am ales noi să ne deplasăm între orașele pe care le vizităm din Saxonia. Ne-am achiziționat Deutschland Ticket, un bilet care ne oferă posibilitatea de a călători cu toate trenurile regionale și toate mijloacele de transport din orașele din Germania pe timp de o lună. Mai puțin ICE-ul și expresul lor. Da, adică trenurile de mare viteză și de asemenea și trenurile de la companiile private, din ce am înțeles, cum ar fi Flixtrain, exact. Da, și cred că și Flixbus. L-am achiziționat de pe aplicația DB Navigator. Da. Dar am avut puține rezerve pentru că nu am știut neapărat cum se folosește la început. Pe site-ul care se ocupă de transportul feroviar din Germania nu scrie exact cum se folosește, adică dacă trebuie să-ți rezervi bilet pentru tren înainte sau nu. Dar am avut noroc că am intrat în tren și pur și simplu ne-a verificat controlorul de bilet și a fost totul în regulă. Da, e de precizat că totuși aplicația, în momentul în care ți-ai furnizat datele bancare, atenție, vorbim despre un cont valid, un cont chiar și din România, deci dacă nu se va efectua cu un card de credit sau de debit, ci pur și simplu trebuie să oferi în aplicație un cont valid. Din câte înțeleg, asta pentru că abonamentul își va prelua în fiecare lună contravaloarea prin debitare directă. Și din acest motiv trebuie să fiți și foarte atenți că până pe data de 10, în cazul în care considerați că nu veți mai avea nevoie de acel abonament, să intrați în aplicație și să-l închideți. Da. Pentru că dacă nu faceți acest lucru, după data de 10, în mod automat vă vor fi retrași banii pentru... Acum sunt 49 de euro. Da. Am înțeles că începând de anul viitor, din 2025, suma se va modifica, nu știu, 58 de euro sau ceva genul ăsta. Dar ca și în acest caz, adică mi se pare că este o super ofertă, da. Pentru că, uite, de exemplu, noi am venit cu niște compatrioți între Leipzig și Dresda și au dat 12 euro doar pe acel ticket. Am folosit destul de ușor transportul în comun în Dresda, n-a fost nevoie să ne luăm bilete adiționale, având în vedere că am avut acest abonament. Și voiai tu să zici că... N-am avut vreun control în transportul public în comun, să vedem dacă e exact aceeași este procedura, respectiv să scaneze codul. Da, cred că e aceeași. Dar presupun că și încă o chestiune, știi că în momentul în care a venit controlorul și le-a cerut biletele compatrioților noștri, le-a spus că ar fi trebuit să valideze etichetul pe peron. Da. Iarăși, deci dacă cumpărați un tichet pentru tren, da, un bilet uitați-vă normal pe peron ca să îl validați înainte. Da, sunt ca niște cutii albastre la începutul fiecărui peron. Este asemănător cu ce e și în Italia, pentru că și în Italia sistemul pentru biletele de tren este la fel. Un ticket, acest lucru nu este necesar. Pur și simplu arăți codul QR și codul respectiv este scanat. Da, și important atunci când arăți codul QR e să arăți și buletinul. Pe noi l-au lăsat și fără buletin, dar a spus ceva de genul că ar trebui să arătăm și buletinul. Buletinul sau pașaportul. Da, sau pașaportul, da.
și aproape jumătate. Ne aflăm acum în Görlitz, orașul german de la granița cu Polonia, care până în 45 a fost un singur oraș și unul dintre cele mai importante din regiunea Sileziei germane, iar în 45 a fost divizat în două orașe, unul în partea Germaniei de Est, iar celălalt în Polonia. Vom vizita și puțin mai târziu și partea orașului din Polonia ca să vedem diferențele față de partea germană a orașului. Partea interesantă este că cele două orașe sunt separate doar de un pod. Va trebui să traversăm podul respectiv ca să ajungem într-o altă țară, în Polonia. În Germania, Görlitz este cunoscut ca o arie muzeu datorită clădirilor în stil baroc, renaștentist, dar și moderne pe care le-a conservat pe parcursul anilor. Un alt aspect interesant la acest oraș este faptul că are și denumirea de Görlitzwood, datorită faptului că în această zonă au fost produse mai multe pelicule, atât germane cât și internaționale. Uitându-mă pe lista de producții care a fost filmată aici, am putut să remarc Grand Budapest Hotel al lui Wes Anderson, Monuments Men, un film care ilustrează povestea unui grup de bărbați care salvau picturi și artă în perioada naziștilor, dar și The Book Thief, care prezintă povestea unei fetițe care salva cărți de la ardere tot în perioada nazismului. Și Marius, cum se pare până acum plimbarea noastră în Görlitz? Da, mai sunt clădiri care necesită atenție. Adică mi se pare că, cumva se vede apropierea de spațiul este european. Suntem foarte aproape de Polonia, dar observ că astfel de situații sunt destul de rare. Adică, în general, clădirile sunt recondiționate, aproape în totalitate. Da, și ai văzut că din drumul nostru de la gară spre centrul vechi al orașului, deja erau unele clădiri care aveau schele pe ele și erau pregătite pentru recondiționare. Și aici un alt exemplu. Da. Suntem la sinagoga din Görlitz, un monument istoric construit încă din 1911, deci în prima parte a secolului 20. De care comunitatea evreiască din Görlitz nu a apucat să se bucure în totalitate din cauza faptului că a venit nazismul în Germania. De menționat că la momentul respectiv această clădire a fost incendiată, însă nu s-a luat hotărârea să fie distrusă complet. Cei din Dresda, acolo unde este și rabinul acestei regiuni, au hotărât să renoveze acest complex și să-l aducă la splendora la care a fost în momentul în care a fost dat în folosință în 1911. Mi s-a părut foarte interesant faptul că atât comunitatea creștină din Görlitz cât și cea protestantă au pus umărul și au facilitat reconstrucția și renovarea sinagogii, ceea ce denotă faptul că în perioada modernă Görlitz și locuitorii orașului sunt deschiși față de culturi și față de religii, de toate religiile. Lucru care se întâmpla de altfel și în secolul al XIII-lea în Görlitz, atunci când comunitatea evreiască avea drepturi de cetățeni cu toate drepturile depline, fără a fi persecutați sau priviți într-un anumit fel. Chiar aveau posibilitatea de a cumpăra teren și de a-și face case și de a deschide afaceri aici. Situație care s-a schimbat, din păcate, la începutul perioadei ciumei negre în Europa, atunci când au fost găsiți vinovați pentru această epidemie și alungați din oraș pentru mai mult de 5 secole. S-au reîntors odată ce zona a fost recucerită de către prusaci. Marea dezvoltare a coincis cu momentul în care zona a devenit una puternic industrializată. Aici s-a remarcat familia evrească Efrim și ei au fost cei care au donat o parte semnificativă din bani pentru construcția acestui monument. Noi povestim toate aceste aspecte după ce am urmărit în interiorul sinagogii un film cu privire la istoria comunității evreiești din această zonă și istoria clădirii. Mi s-a părut mai puțin impresionat interiorul sinagogii decât cel pe care l-am văzut la Praga. Da, mai puțin impresionant, dar am observat aceeași grijă pentru
conservarea istoriei și pentru a crește gradul de conștientizare și față de comunitatea evreiască și față de lucrurile prin care au trecut, mai ales în perioada nazismului, dar cumva și un simț foarte puternic al comunității și al importanței pe care evreii l-au avut în comunitățile din care au făcut parte. Asta mi se pare un leitmotiv al locurilor de genul și au o asemănare cu sinagogile pe care le-am vizitat când am fost în Cehia. Exact. Da. Dar cea din Praga e mult mai, nu știu, decorativ vorbind, mi se pare că e mult mai complexă decât cea de aici. Și puțin mai colorată. Și da, albastru ăla, mai țin minte albastru ăla, de dreptul fantastic. Da. Am început să explorăm orașul mai îndeaproape și putem înțelege de ce unii germani îl consideră cel mai frumos orășel din Germania. Este absolut fabulos, cu toate stilurile arhitecturale pe care le are, de la baroc, medieval, renascentist și wilhelminian, și este într-o stare de conservare absolut genială. Eu m-am oprit, cred că în ultimii 50 de metri la fiecare ușă pe care am văzut-o și am fotografiat-o și chiar mă bucur că am reușit să venim aici. Am ajuns întâmplător și la primărie și știți că v-am spus puțin mai devreme că primarul este de origini române. Așa arată primăria. Este absolut superbă. Eu mă minunez acum ca ultima turistă, dar este absolut minunat orășelul acesta. Nu am crezut că o să-mi placă atât de mult, sincer. Am crezut că singurul aspect important este faptul că are un echivalent pe partea poloneză, dar m-am înșelat. Cât ne plimbam în centru vechi, a fost această scenă neobișnuită. Am aflat că la această casă, dacă cineva vorbește printr-o parte a arcadei, persoana aflată la cealaltă parte poate înțelege ce a zis. De aceea, arcada respectivă poartă numele de Arcada Șoaptelor. Suntem la un belvedere din proximitatea catedralei din Görlitz. Peste râu este Polonia. Și dacă ne uităm puțin mai atent în partea stângă, nu avem cum să nu regăsim similaritățile cu ceea ce găsim și în București, niște blocuri comuniste. Foarte interesant de văzut diferențele dintre arhitectura pe care am văzut în Görlitz și arhitectura care se vede de partea cealaltă în orașul polonez. Ne aflăm la capătul orașului Görlitz din Germania și suntem pe cale să traversăm podul vechi, cel care facilitează trecerea către Polonia. Puteți vedea deja clădirile de pe partea poloneză a orașului. Hai să aici la 3, 2, 1 și noi în anul 2000, când nu vom mai fi copii. Aveți și palmieri aici, nu înțeleg de ce, dar cine știe. Doamne, te uiți la clădirile astea că plâng pe polul Poloniei. Da, uite, clădirile astea din fața, astea colorate arată bine, dar sunt laterale niște clădiri care nu arată chiar atât de bine. Deci deja se observă faptul că polonezii nu colectează cum colectează germanii, știi? Sistemul pe care avem și noi implementat. Da, nu suntem aici să judecăm. Să judecăm, corect. Dar putem observa diferențele într-un mod obiectiv.
Și în această excursie am reușit să bifăm două țări, Germania și Polonia. Că deja începem să avem în sloți. Și bine ai venit în Polonia. E prima dată când ajungem în Polonia, nu? Da. N-am mai fost până acum. Prima oară când ajungem în Polonia. Oricum trebuie să recunoști că polonezii au o priveliște foarte frumoasă. Da. Pentru că plimbarea în Görlitz și trecerea pe malul polonez ne-au cam făcut foame, am zis să ne oprim totuși într-un restaurant în Polonia să vedem ce fel de mâncare au. Și nu mare ne-a fost surprindere atunci când am văzut un meniu ca o borș. Da. Și eu cred că mi-am luat, pare a fi un borș cu pui și cu cartofi, iar Marius și-a luat ce pare a fi un borș de vită. Da, un borș cu vită și cu sfeclă. Așa Dar... ca o mică mențiune, porții mult mai generoase decât cele pe care le-am avut unde am mâncat la restaurantul din Dresda. Adică nu se compară bolul ăla foarte mic de dumplings cu supă de vită, cu porția asta generoasă aflată de borș. Și diferențele mari și din punct de vedere a prețului. Da. Ne-am uitat că zlotul polonez e aproape echivalent cu leul românesc și, de exemplu, pe supele astea o să plătim undeva la 18-20 de lei, în condițiile în care Marius, când și-a luat supa în Dresda, bine, era un restaurant destul de turistic, pentru că era undeva la aproape 40 de lei și ne așteptam să fie o supă cel puțin la fel de mare cum e supa pe care o am eu, ciorba pe care o am eu aici, și a venit o supă pe care am mâncat-o din două linguri, adică ceva foarte, foarte mic cantitativ. Să vedem și cum e. Mă bucur că... Poftă mare! Poftă bună! Supele noastre au fost foarte bune. A mea a avut așa puțin gust de ciorbă rădăuțeană, doar că nu avea pui, avea un fel de cârnați, aș putea spune, și bacon foarte bun și cartofi și ou foarte bun, iar a lui Marius a fost puțin dulce pentru că avea sfeclă, dar foarte bună. Și acum, la felul 2, eu mi-am comandat niște dumplinguri poloneze care nu au carne și sunt așa gătite din ce pare în stil italienesc, iar Marius și-a luat un cotlet de porc cu, aici este niște varză și aici cred că e piure. Da, cred că e piure, da. Care piureul are ceva în interior, are bacon. Da. Porții mai mult generoase. Da, porții foarte generoase și cred că ce mi-am luat eu e aproape 40 de lei în banii noștri, iar ce și-a luat Marius tot cam așa e. Da, cam așa, deci porții generoase și mâncare foarte bună. Aceasta este cea mai frumoasă ușă pe care am văzut-o eu vreodată. Ne plimbam puțin mai devreme în centrul vechi și am văzut vitrina unei agenții de turism, care promova stilurile arhitecturale din oraș și am văzut o poză cu ușa asta acolo. Și m-am gândit, am căutat-o pe Google foarte greu pentru că aici aparent nu avem internet, ceea ce este foarte ciudat și am călătorit toată ziua fără internet aici. Am tot încercat să o găsesc pe Google și nu am găsit-o. Am zis, hai că ne mai plimbăm puțin prin oraș, după aia am fost în partea poloneză și acum ne îndreptam spre gară, pentru că mai aveam, nu știu, vreo 40 de minute până să vină trenul. Am zis, hai să ne mai plimbăm puțin prin centru aici, că e paralel cu bulevardul care duce la gară. Și la 10 metri să mă apropii de ușă, i-am zis lui Marius, Marius, uite, asta sigur e ușa respectivă, și când am văzut-o m-am bucurat atât de tare. N-am imortalizat momentul, dar să ne oprim și să fac aici o mică poveste despre experiența mea cu ușa, care este superbă,
Acesta a fost vlogul nostru din orășelul cu două cetățenii girlies. Sperăm că v-a plăcut Ne-ar ajuta foarte mult un like, share, subscribe și noi ne vedem data viitoare. la un nou vlog marca. Pas for fair!